Salutare, eu sunt Sebi și astăzi vreau să fac un mic anunț de pe canalul Sebi Gamer, care n-am mai postat chiar de foarte mult timp. Vreau să mă mut pe canalul Gamer Master. Deja am postat niște videouri. Ăsta nu mai este noul meu intro, am făcut altul. Să vi-l arăt cum ar veni. Bag fu aici, n-am ce să fac. Asta este. Master Gamer. Păi da, dacă vreți, dați like, subscribe, share, tot cum faceți pe acest canal. Și sperăm să strângem aceiași abonați. Deci, am atins 268 de vizionări, foarte bine vizionați. Eu vreau să mă pe canalul ăla pentru că de asta că m-am așa săturat, nu știu. Și da, deci, înțelegeți voi, nu mai vreau să mai stau pe asta. Aveam prea multe serii, nu puteam să fac față la el. Am zis, hai frate, lasă. O să fac un video în care le zic la lume că m-am uitat pe canalul celălalt și gata, frumos. Păi da, păi cam asta și a fost. Ăsta e noul meu canal. Sperăm să dați like, subscribe și share. Până data viitoare, bye bye. Pa, pa.